Hai, Vasile, vină încoace. Hai ca să fac poză. Ce? Stai că vine acum. Haide, mă. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, La mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Bată băutura! Au, au, au. Alex, au. Pleacă mă de aici! Tot ce-ți dorești. Ia uite-l, mă. Ajută cât am faci, nu merge bicheta. Nu, că mai am unul. Nu merge bicheta, mă chirii, m-am luat la degete. Mersi, păi. Mulți ani. Să vă iau pe toți în brațe. Îi pupă-l pe Cristi sau cum? La mulți ani, Rare. La mulți ani! Dați-o cuții să taie tortul. Eu sunt omul cu camera. Am și cuții. Mersi. La mulți ani, salută și pe omul cu camera. Așa, și pe cameraman. Vine mai pup. Băi, dar a fost și ziua mea vineri. Așa și... Și așa, ia cântă, mă, Vasile, pentru mine. Cum, mă, că i-am dat? Lasă că avem noi, ne înțelegem din priviri. Știa că-i dau.